Eu, băi, mă încet un pic, nu-mi place niciodată, în casă, acolo, înțeles, nu-mi place niciodată și nu mi-a plăcut niciodată când îl văd pe unul că stă în spatele meu, nu știu de ce. Ia elicopterul. Lina, mă! Bă, m-aș băga în poliție pe sărul ăsta, mă. Ce ziceți? Mergem în poliție, tata. Cam de aici, de acolo, putem să învățăm regulamentul, dar mă, înțelege. M-aș duce în poliție, mă. Și medici, nu zic nu, parcă văd că PD-ul e destul de... Na, nu numai PD-ul. Așa, la rol pe la deasă, nu știu, nu știu, m-am plăcut de medici. M-aș duce pe ăsta. Băi, băiatule, poliție. În poliție m-aș duce destul de mult. E jaf. Am înțeles. Mama, ID deci 94.000 și am ID de 10.000. ID 10.499. Ah, puțin mă, level 1. Păi și level 1 cât timp îl faci, mă, muie? Ale trecut pe roșu. Level. Deci dacă pe serverul ăsta ajunge cam câte sloturi, am înțeles. Da, tata, zi. Mă duci pe mine până undeva? Hai. Hai, salut. Salut, până unde să duc? Sau, mă rog, până unde ți-e traseul? Păi nu contează unde aveți dumneavoastră o stație. Bună întrebare, Cobor prima eu dată unde când am. fac... Vedeți unde așa și cum. Am înțeles. Hai că nu trec pe roșu. Și cum vă numiți? Pe mine, Alex. Pe de noastră? Robert, încântat de Robert. cunoștință. Încântat de cunoștință. Vezi ce face, ce mult îmi place mașina de dinainte. Aia din spate, dacă ai văzut un girofar. Da. Un poglin, scuză-mă, girofarul. Păi și... De cât timp sunteți prin orașul ăsta? O, bocnista asta n-am fost De așa cât de timp mult ești prin niciodată. oraș? Sunt de ceva timp, m-am mutat acum un an în oraș. Am înțeles. Păi și știi cu ce se mănâncă lucrurile prin orașul ăsta, nu? Da. E bine atunci, e bine. Și da, mi-am luat acum de când o mașină nouă, mi-am luat un BMW Serie 1. Serie 1, nu știu cum să zic. Deci am băgat toți banii mei, deci fuge de mănâncă asfaltul. Lasă mașinile, pe mine mă interesează cum să fac bani repede. Banii, Da. eu am lucrat foarte mult la băcar și se fac banii foarte ușor, mai ales Confirmat, îți iei o gentuță, mergi acolo, îți păi iei de unde gentuță. ți de unde mi-e o ceantă? Ce preț Gentu, are? geanta mi se pare că... A, mă uite la magazin Iu, de haine, da. stai Oh. Mamă, ce Bine, în la... față, mă? Aici este CNN, Păi unde și se ce fac faci cu scenele ăsta? anunțuri, unde se vând mașini, Am așa. înțeles, dar uite acolo ce supra faină, ce mașini. Mai să asigur Da. au un preț pe ele de... Unde e Nu-i treaba. panisian? Ia, mă, ce e aici? Treaba ei. Nu, e pe băga. Am înțeles. Era Da, mă, o nu știu, nu era băciune. de la cu un fel de gun shop? Gun shop, nu Da. ce știu, da, există. Da, să mă Păi împărtășesc ăla cred unde că fă era. gun shop, a? Da, ăla era gun shop, dar acolo nu poți să Mamă, cumperi. vei ce despuci. Aici e ăla de haine. Da, mă, știu, e... Am eu amintiri frumoase la Vespucci, în Vespucci. Și un număr de telefon aveți, poate gen Am, legătură? nu pot să-ți dau numărul de telefon, numai după ce termin cursa. A, nicio problemă, așteptăm. Nu, bine atunci, atunci... Și de când lucrați la De fabrică? acum. De acum? Da, ba, acum e prima zi. A, e bine. Auzi, da... Nu vreau... Băi, Deci bine, ăla cu... nicio problemă. Mamă, ce A. soț am eu. Băi, ăla ce apare roșu cu mapă, mapă, e...
Ăsta... E... Polițist sau ce? Când? Florițica, Andy, fă și dăm repede, să cântu Miru, Miru, te rog. Asta sunt streameri. Nu știu ce-o zis, dar în fine. Ce anunț a dat aici? Anunț YouTube. Am înțeles, fii atent cum fac streameri aici. Nu? Și ce tare cum v-ați cumpărat, o întrebare așa? Eu mi-am luat un... Stai un pic, domnul, stai un pic, domnul. Da, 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 da. Ziceam că mi-am luat acum de curând un iPhone nou, iPhone X mi se pare că am luat. Am înțeles. Bă, eu am un iPhone 12. Că eu aveam un S8, știți, și... Am înțeles. Nu, stai că... Auzi, dar cam cât durează job-ul ăsta să-l faci? Oalo. Adică până ajunge înapoi, adică tu o să iei cam jumătate de oră cursă. Cred, jumătate de oră. Sau mai puțin chiar. Bro, am făcut deja 18.000. Nu mai știu, n-am mai lucrat de mult. Am înțeles. O iei acum pe autostradă, după aici, pe unde ești și așa. Și pe stânga avem ăsta de distracție și pontul, nu? Cum vedeți. Vreți să vă fac un mic tur? Sau? La ora? Despre ora? Să știți? Cu de ceva? Sau? Rezolv... Pe stânga era și casino acolo. Rezolv... Păi, Turcoji, Robert, îmi pare rău că poate să dăm scriu mesaje pe am un... Da. Ce ai zis? Ziceam că pe stânga era casino, în caz de vreo să mergeți vreodată. Știi cum se zice? Râdem, glumim și plătim. Plătim. Da. Cam da. Da, pe la roșu, eu zic că da, se stă, nu? Nu prea se stă, dar dacă... Adică... Înțelegi că... În caz de nu te vede poliția mai pe scurt. În caz de, știi, te asiguri frumos, e roșu, da? Da. Te asiguri, stânga ca nu vine nimeni, te duci. Mare stream snap ce a făcut Robert. Mm-hmm. Adică așa pe principiul ăsta merg eu. Da, da, da. Bă, dar e... Fii atent, este cât un client ăsta ce plătește 272 de lei pe cursă, pe bilete, știi, mă? Să câștigă destul de bine. Da, am făcut 20.000, vezi? Dar nu am la mine. Am înțeles. Bă, nu știu, dar mi s-o pe școlița. Da, la final câștigi destul de mulți bani, dar eu m-am uitat. La final îți mai dă bani? Da, da, da. Păi băi, băiatule, păi așa mă fac șofer de cursă lungă, ești nebun? Da, stai mai bine și stau... E doar șofer de lungă scurtă. Nu lungă scurtă! E șofer de lungă scurtă! Lungă scurtă. Am un amic, în spatele nostru. Ce spui și lui? Gluma invitată. Eu vreau să zic că e dar un șofer pe... Cursă lungă scurtă. Cursă scurtă, doar scurtă. Da. Nu ne putem scoate, știi? Auzi, da. Gen, numai prin ăsta îți poate face cel mai mulți bani sau... Deci hai să explic cu... Ia zi, cursă lungă, scurtă. Deci avem așa. Eu, deci înainte jucam... Înainte eram... Da. Stai un pic să-mi revin un pic, îmi dau două palme și revin. Înainte jucam, dar putea să dai altcumva. Așa. Băi, Robert, dacă ești pe la extern, tu poți să dai altcumva chestia asta, mă, pe rog. Eu am lucrat ca șofer de autobuz, nu prin stoc. Dar fiindcă dura foarte mult, lucram... Ce ai zis? Ei, puniți-o față! Șșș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 
vorbit, dar nu are un stres. Da. Roberta, da. Vezi că puteai să o dai acolo. Si, înainte să juca fiul meu. De autobuz și se câștiga bani, e adevărat. Mm-hmm. A durat foarte mult cursa. Ba, dar da, da. La păcar.
Da, mă, da, bă, clar, mulți vaca. Mulți vaca, te duce laptele. Dar ce preț are vaca? Nu, ce preț are vaca? Ce preț are ăsta? Ce, cât costă vaca sau cum? Nu, ce preț are carne de vaca? Adică, scuză-mă, geanta, geanta, geanta. Geanta nu costă, e gratis. Să vorbesc serios? Pentru cei noi. Păi, ok. Nu știu dacă ești nou în oraș, dar... Păi da, vezi. E bine. Aici salut! Hai că nu mai e mult până termin. Da, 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 așa o zice și Iisus. Da! Oh, mamă, mamă! Mergem cu până la oră, nu știu. Nu întreba! Nu întreba. Nu întreba cu când mă duc la oră. N-am mai avut pedale, zici că au pușcat pistoanele. Haide, mă. A, merge bine, stau un pic, a făcut un roleplay. Te iau ori, mă. Te iau ori. Bă, Șerbane, dar tu pe unde ești? Pe unde te-ai dus? Păi, bro, eu am făcut de la 24.000 pe hârbul ăsta. Gen, na. Bă, apropo, dacă se uită foștii mei colegi din ăsta, sper să vi se rezolve bug-urile. Până la urmă n-am ridicat subiectul, nu așa în prostie. Și dacă se așteaptă cineva să zică că bă, că de ce ai făcut chestia asta, mi-am asumat-o. Mi-am asumat-o, la fel cum mi le asum și toate, și dacă fi să-mi iau bani pe serverul ăsta, tot la fel mi le asum. Am o vârstă bă, și... cu telefonul în mână. Da, bine că... Ai observat că acum, nu? Da, așa, da. Nu! Domnul s-a spus că o să fiu atent la drum. Dacă mă înțelegeți. Sunt-o pe... băgam ne-aș pula, am cu 200 om. Sunt o persoană de pasumată. Nu mi-asum care sunt toate chestiile și mai departe. Am vrut să vin și pe underground pentru că, da, mulți streamer se joacă... mulți se joc încă... Deci, da, vreau să încerc și eu, nu știu, vedem ce o să fie pe viitor. Acum, momentan, încă e ok serverul, nu pot să zic, e Q, nu e Q, nu știu câte sloturi sunt, dar ce de pe Footplate, băi, mult succes, că n-am ce să zic, sper să vi se rezolve bug-urile și mult succes pe server. Eu nu o să mai joc acolo. Numai pentru simplu fapt că după 2 ani de zile de făcut streaming și așa mai departe, nu contează că ești mic, nu contează că ești mare, tu ai dus lume pe server. Scurt. Așa că se poate uita la videoclipurile de pe canalul de YouTube, cine comentează. Și când a fost o problemă, i-am scris în privat la unul cineva de mai sus, nu-i vă dau numele. Moderatorii mei știu. I-am spus, zic, băi, tată, vezi că, uite, am început băiatul să comenteze, nu se poate rezolva totuși. După 2 ani de streaming, e prima dată când mi se întâmplă chestii de genul sau când am ridicat și eu tonul. Deci e primul ban pe server după 2 ani jumate și pe asta. Bine, cu o mică pauză, că am jucat și pe One Tap și pe, că las-o așa. După am revenit înapoi. Moderatorii mei știu de pauză, Mare Șerban. Deci da. Așa că nu s-a putut îndeplini nici cererea mea, dar am fost înjurat și mai departe de un copil din facțiune, din medici. 17 ani mă mai știți că am fost la atunci. Da? Da, asta e. Am făcut mare film. Nu, Șerbane, fii atent. El era la ganșopul de lângă showroom. El era acolo, a venit direct. Domnul, puteți lua și pe mine? Cu autobuzul, na, ok.
Aici pot pe tine să iau pe oricine. Care era poate strâng sniper, Șerbane. Și tu puteai să vii, te-am strigat, Șerbane. Te-am strigat și în joc, te-am strigat. Deci, brodere, Șerbane, nu se recucură, că și pe tine te-am strigat destul de mult și te-am sunat. Băi, unde ești? Haide și tu. Tu te-ai dus, te-ai luat ăla și te-ai dus, te doare în pulă, te l-ai de tot. Brodere, dacă nu erai tu un autobuz, te urca pe dracu. Bă, da, tu văzut, era unde ești? Ia spune pe unde ești, brodere. Te-a luat, bă, să te-ai dus, să te doare în pulă. Păi nu comenta. Autostrada. Aha. Păi și neapă tu spune, bă, hai să mergem toți trei. Ești conștient că suntem acum moderatorii, nu? Fără făcut de stream snipe. Fără făcut de stream snipe, fără făcut de meta și așa mai departe. Ne-am cunoscut toți. Toți ne-am cunoscut IC. Deci, da. Da, să nu, hai să nu ridicăm subiectul, că n-am chef de ceartă și, sau mă rog, cum n-am chef să... Eu te-am sunat să întreb, bă, unde ești? Păi da, mă, eu te-am sunat, unde ești? Te-ai luat, te-ai luat și te-ai dus. N-ai răspuns. Ce mergi, mă? Just now. Deci eu de cât timp vorbesc pe live stream, tu n-ai sunat. Dar sunat cu metri, erai, unde eram? Bine. Asta așa. Ok? Dar te-ai dus. Să te uit în privat. Bine, o să mă uit. Bine, de ce mă apare la live stream că eu joc Valorant? Da. Trebuie la următorul checkpoint asta. Mă uit imediat în privat. Adică oricum așa mesaj de la tine. Așa ai spus. Ai pus. Nu l-am pus, mă, i-am dat numai drumul la livestream. Dumnezeule, stai să mă duc să schimbă cum mai repede asta. Gata. O să trebuiască să mai explicați și voi care tot o schema. Stai că să... Mă auzi? Oh, oh, de vere! Stai că am pundes aici lângă ferma asta. Stai că am avut pe unul pe contrasens. Unde ești? Stai așa să văd dacă te văd. A intrat acum, a trecut pe lângă o bilă portocalie. Mă duc în Sandy. E? Cred că te văd. Da, cu clădirea cu bilă portocalie deasupra, dar mă duc în Sandy acum. Acum treci pe lângă o benzinărie? Da, da, văd da, fost o benzinărie, că benzinărie nu e. Uite că sunt aici, dar tu ai terminat cursa. Nu, uite, vă vere aici, nu vă vezi. Dar tu de ce mai vii? Dar cum te-o dus? Cum te-o dus? T-o dus în față sau cum? Uite, nu, mai aici, la dreapta. Yo. Așa, uite, o dat o fața ta. Am înțeles, am văzut ăla din spate, mă, că am văzut pe unul, că dă cu spatele în spate. Hai că ți-am ochii din greșeală. Mai vorbim sau cum face? Eu scop unul aici, la mine, să nu mă dea la poliță, că eu... Da. Facem bine, un felul următor, facem un felul următor. Si. Când terminăm, ne luăm o stație. Și vorbim pe stație, tata. A, perfect, bună idee. Să-mi zici și mie de unde se cumpără. Să-mi zici tu mie de unde se cumpără. Vezi că l-am pe OGG-ul ăsta în spatele meu. Cu tirul. Hai că cu tirul, dacă e cu autobuzul. Asta cred că știe mai multe sau... Două nu mă auzi din spate! Maa! Ei spar stop, băi! Mă bate tata. Băi, trebuie să zic la asta din spatele meu să stai mai departe. Dar nu mă dă cu palpitații. Îmi dă cu emoții. Da, îmi dă palpitații aici, mă stai un pic. Auzi ăsta din spate. Dacă nu-l mai vezi pe ăsta de pe lângă noi,
Spune că îi bag drutul NAS, care vine de Paște. Dacă nu, s-a mai în spate. Toate ouăle pe care le prăjesc, care le vopsesc, toate le bag în cură. Nebunule, stai mai în spate, că noi suntem șmecheri, deci tu stai în spate. Mă, bă, pula. Auzi, șefule? Zi. Mâncați-aș puța ta, mai stai și tu mai în spate un pic, te rog eu. Că îmi dai cu palpitații. Da, nu. Câți bani ai făcut? Că eu am făcut vreo 22.000. Eu am făcut vreo 30.000, măi. Mă duc direct la Ciolm după cursa asta, aici ne mânt. Am în total vreo... Am ratat stația. Vezi că aici după deal sunt eu. Nu s-a spus, ce a zis domnul? Nimic. Nu, bine atunci. No, hai că mergem după aia undeva, ne termin la destinația Șerban, domnul Șerban, și ne luăm o stație. Bă, dar asta a rămas cu totul în spate. Băi, băiatule, da. Stai că le claxonez pe ăsta. Sper că mai vine, adică nu am vrut tapt așa în spate să sunem, mă, dar... Da. Hai, mai că mă duc să sun, stai că mă duc să sun. Hai că nu rămâi o stață. La finalul cursului, să vă dau numărul de telefon. Da, să-mi dai și mie după aia numărul tău de telefon. Stai că sunt pe ăsta. Hai că eu vorbeam pe Șerban. Am pic să consum pe ăla din spate. Sperate, mă auzi, șefule? Da. Fii atent, vezi că eu am glumit că n-am zis că să stai așa de mult în spate. Bine, am glumit, dar să nu stai chiar... Unde ești? Eu, o să mai în spate puțin. Băi, băiatule, dar băi, mă, nu mă luau tu pe mine în seamă. Nu mă vezi că n-o... Nu, mă, nu, da. M-a avut ce am trebuit să trimit un mesaj pe telefon. Am înțeles, am crezut că... Da. De la mine am crezut că te supăram. Nu. Hai că terminăm treaba și mergem toți, în caz dacă vrea și băiatul de la mine, și ne cumpărăm un postație. Ne punem toți bine, postație, bine. Bun? Da. Hai, bine, vorbim. Hai că-ți fac și ție cunoștință cu domnii. Da. Eu, dar mult. E mers cu asta. Da, dacă știi ceva. Da, mă, da. Păi am câștigat până acum, am 33.000. Hai, mă, nu se poate. Ba, mă, 33.000. Făcuți acum. Da, tata, da. E bine, atunci mă bag înapoi pe... Doar că eu câteodată mă duc pe copii și... Da, da, da. Bine, nu. Ce, ai zis ceva? Ziceam că o să vrea să-mi iau lentile noi. Am înțeles. Pentru la ochelari. Bă, păi, ne. Da. Stai că sună un pic pe băiatul din față. Da. Mă auzi, hai că am văzut mă, nu stai sun. Eu, m-a auzit de firma Apple, nu de iFruit. iFruit, dar ce, de ce? Ce s-a întâmplat? De unde ai auzit tu firma iFruit? Că eu n-am auzit, că așa scrie pe telefonul meu. Nu știu, iFruit, mergi acolo la aia de la Tejgea și spui la orice magazin, ai un fruct? Chiar ea spune aia din pantalon. iFruit, iFruit. Aia spune aia din pantalon, știi, ai fruct. Aaa, banana. Am înțeles, da, aia că femeile au banana dacă e. A, păi cred că te referi la mine, u. Ok, dacă mai numești femeie, da. Aaa, cred. Facem un fel următor. Spune. Fii atent, am vorbit cu băiatul din spate, a zis că nu m-a uitat el un telefon, știi? Ce-a zis-a meu? Păi, a zis că nu m-am dat un telefon, nu, i-am zis că nu vorbesc serios. Băi, persoanele sunt fictive, să nu vă supărați moderatorii sau așa mai departe cum vorbesc, păi, dacă vorbesc cred că mai dacă mai fac din câteva ore din astea, cred că ajung pe acasă în vapor. Nu știu, frate, nu mă la cap dacă fac una de azi, că mai fac în vot 5 de astea, când iau ce stau de pe cer, ești, mă? Eu cred că dacă... Îmi cumpăr autobus propriu, mă. Îl tunez. Bă, dar de când are Olimpia autobuse? Olimpia, ca să știi, e o firmă de-asta, deci cu jucătorii de fotbal. De la mine din oraș. Eu cream că te refer la greci, Olimpia, nu, mă, știi? Acolo la... Acolo în Dust, unde stau eu,
este o firmă de asta, Olimpia. Da, am întrebat de când are Olimpia autobuze, că... Măcar așa s-ar baște, mi zic și eu, zic că nu. Ei, au o problemă la ochi. Da, bine, hai că ajungem aici și... Că te băi, că te cal... Băi, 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 stai mă, că... Am pur... Băi! Salut, șefule, cu ce te pot ajuta, că văd că te-ai urcat la mine? Hai că vorbim acolo. Să-ți pui centura. Pa, pa. Pa, pa. O să urcat unul la el. Nu mă deranjează, nu deschidești tu geamul, normal nu prea ai voie prin, glumezi mă, nu prea ai voie tu prin. Poți să fumezi mă, poți să fumezi. A ce mașină e? Mi-auzi? Eu stai că acum te auzi. Ce motor asta, băi, fumează țigara și nu băi, sper că ai deschis geamul. Da, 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 am deschis. Dacă nu deschide, ai pelit tot cu mine. Oi, mai că fii atent că vine, vin vă două mașini, nu știu dacă apuc să... Mamă, ce răsturnat am eu! Bine, să mă bată tata ce aici. Mergi mai prost, nu, am înțeles, să... Na, nu. Dar are un BMW, m-am uitat și eu de un BMW, adică văd să un BMW din asta, dar nu, nu-mi plac acasă, SUV. Are și mai, ai și mașini. E de 4 locuri, înțeles. Dacă ai de 2 locuri, e dar cu 0. Mai mergi cu prietenii la o... la pescuit, vezi. Bă, aici e safe zone. Ne, o întrebare. Mai merg cu prietenii, mai să mă... Gen, aici unde am fost înainte, acum vorbesc pe livestream, nu... Stai să nu mă trăiesc cu ăla, că dau în iar. Că dacă e safe zone aici e bine, nu, mergi pe autostradă în caz de ceva seara, puf, te-ai băgat în safe zone, în safe zone are. Cum te e, normal. Bine, nu faceți, că asta e fugă în safe zone, dar, na. Am înțeles, domnule, am înțeles. Ia le pe ăla, au greșit drumul. Și v-ați făcut prieteni prin oraș sau? Poftim? V-ați făcut prieteni prin oraș? Da, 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 uite-te, domnul din față, acum dumneavoastră și în spate, și în spate. A, deci... Ce băiatul din spate? O să faceți voi cunoștință. A, așa. O să faceți voi cunoștință, că acum nu știu dacă contează. Știi? Doar un pic spate. Vă înțeleg, na. A, ole, dar cu mașinile astea nu vine cineva să le tracteze sau? Întreb și eu. Bă, nu știu. Dacă mai vine și mecanicul îl tractează și mai vine și tu vorbesc, serios, că am pe mine, mă pui să mă duc iar în dreapta. Băi, băiatule, da, mă, da. Doamne, iartă-mă și păzește-mă dacă m-ai văzut așa ceva. Dar e bine, mă, e bine. Din aia eu... Din aia așa chef, știi? Plătești un bilet de autobuz și te plimbi toată ziua, știi, mă? Băi, eu moderatorii, vă place aici? Rămânem pe serverul ăsta, dar nu acum că scrieți pe live stream. Definitiv, vorbim așa, vorbesc serios, la o Caterinca, la o poveste, la un roleplay, am unei găsit pe toți, nu știu dacă putem să stăm atâți împreună, trebuie să citim un pic regulamentul ăla, să văd dacă stăm pe, dacă putem sta atâți, să nu se gen gang. Eu nu vă ajut, eu nu vă aud domnul, vorbește un pic mai tare. Vorbește un pic mai tare. Acum mă auzi? Da, da, da. E, vorbeam eu cam încet. Am înțeles. Moderatorul scrieți un punct pe chat dacă vă rog eu. Un punct, să văd dacă mai funcționează chat-ul. Sau mai e careva pe chat, pe live? Să văd unde mai mă angajez, să văd. Nu, chiar nu știu. Hai că scriu eu. Am destul bănuți, mi-am luat mașină, mai am 30. Am înțeles, am înțeles. E bine. Dacă de aici stăm un pic mai... Păi mă, un punct pe ce? Sau ce-o pica live-ul? Nu, nu văd nimic să fie pica live-ul. Nu mai văd chat-ul de pe Streamlabs. De pe ăsta. Uf, uf, uf.
Este. Aha. Credeți dacă rămânem pe serverul ăsta sau nu? Poftim? Ziceam că era verde, nu? Da, era verde, era verde. Hai că mu, cred că mă duce la bază, amin. Doamne ajută. Păi băieți-mi, scrieți-mi și voi pe live stream, numai așa. Să văd și eu dacă mai funcționează live-ul, dacă voi mai vedeți ceva, dacă de... Dacă nu știu ce s-a întâmplat aici. S-a întâmplat aici, am... Frate, vedem, auzim, frate. Stai un pic că... Nu mai înțeleg ce e aici. A, trebuie să mă te duc în bază, nu? Stai că e ciudat. Pe aici? Hai, am o... Ce să zic? Și sunt date acolo numărul de telefon sau...